Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Halil Ibrahim, unul dintre numele populare din lumea televiziunii turce, are o bază uriașă de fani atât pentru actorie, cât și pentru cântat. Cu toate acestea, declarația pe care a făcut-o într-un interviu recent și-a impresionat profund fanii. Mărturisirea lui Halil Ibrahim despre vremurile dificile pe care le-a trăit în trecut a avut un mare impact în presă. Celebrul actor a surprins pe toată lumea vorbind despre momentele dificile pe care le-a trăit în cea mai întunecată perioadă a vieții sale și spunând: "Am vrut să mor în acel moment. Această mărturisire sinceră a dovedit că a existat o cu totul altă poveste în spatele poziției puternice și hotărâte a lui Halil Ibrahim, care apărea mereu pe ecran. Această declarație a lui Halil Ibrahim a afectat profund nu numai fanii săi, ci întreaga comunitate media. Deci, ce l-a dus pe celebrul actor în acest punct? Ce evenimente au modelat acea perioadă întunecată și cum a ajuns Halil Ibrahim în această situație? Deși Halil Ibrahim a obținut un mare succes în carieră în ultimii ani, în spatele acestui succes se află mari lupte. În interviu, actorul a vorbit despre momentele dificile pe care le-a trăit înainte de a obține aceste succese și a împărtășit un moment în care s-a simțit epuizat și epuizat. "M-am trezit într-o perioadă în care totul venea asupra mea. Parcă nu puteam să respir. Nu știam ce să fac în acel moment și chiar îmi doream să mor, a spus el, exprimând clar depresia profundă pe care o trăia. Aceste cuvinte ale lui Halil Ibrahim au creat un efect de șoc pentru mulți dintre fanii săi. Nimeni nu ar fi putut prezice că Halil Ibrahim, cunoscut pe ecran ca o figură carismatică, încrezătoare și puternică, va experimenta o astfel de prăbușire majoră în lumea lui interioară. Cu toate acestea, această mărturisire a arătat că se lupta cu dificultăți ca toți ceilalți și că chiar și oamenii care par puternici se pot rupe uneori. Halil Ibrahim a explicat că s-a confruntat cu o presiune mare în timp ce atingea vârful carierei și a avut dificultăți în acest proces. El a afirmat că atenția intensă și constantă pe care o aduce faima a sporit povara asupra sa. "Pe de o parte, succesele m-au făcut fericit, dar, pe de altă parte, am început să mă simt prins într-o cușcă. Toți ochii erau ațintiți asupra mea și asta m-a obosit foarte mult, a spus Halil Ibrahim, adăugând că s-a gândit că este deprimat și și-a pierdut libertatea în această perioadă. Halil Ibrahim, care a încercat constant să se dovedească de când a început actoria, a adăugat că uneori se simte zdrobit de aceste presiuni și își pierde identitatea. "Mi-am uitat propriile dorințe și obiective. Încercam doar să-i fac pe alții fericiți. Dar asta mă consuma încet, a spus el, exprimând frământările pe care le trăia în lumea lui interioară. Dificultățile lui Halil Ibrahim nu s-au limitat la cariera sa. Problemele de familie și unele pierderi pe care le-a experimentat au jucat un rol major în tragerea lui în depresie. Mai ales dezacordurile pe care le-a avut cu cercul său apropiat l-au rănit profund. Unele probleme pe care le-am avut cu familia m-au uzat și mai mult. M-am simțit foarte singur. A fost o distanță între oamenii apropiați și asta m-a întristat foarte tare, a spus el, exprimând singurătatea și disperarea pe care le-a experimentat în acest proces. Mai mult, unele pierderi pe care le-a experimentat Halil Ibrahim în viața sa privată și probleme în relațiile sale i-au creat dificultăți în a depăși această perioadă dificilă. Halil Ibrahim, al cărui nume este menționat constant sub diferite nume în presa tabloidă, a spus că și el a fost foarte afectat de aceste zvonuri. Oamenii scriau și vorbeau mereu despre lucruri, dar nimeni nu știa prin ce trec cu adevărat. Luptam un mare război intern, a spus Halil Ibrahim, împărtășind cu sinceritate golul emoțional și pierderile pe care le-a experimentat.
Halil Ibrahim a declarat că, deși a reușit să lase în urmă acele momente dificile, a avut o mare luptă în sine în timpul acestui proces. În acele momente, cel mai mare dușman al meu eram eu însumi. Mă devoram. Dar la un moment dat mi-am dat seama că trebuie să mă opresc. Mi-am dat seama că nu ar trebui să-mi fie frică să caut ajutor, a spus ea, recunoscând că a reușit să treacă peste această perioadă dificilă obținând ajutor profesional. Halil Ibrahim a declarat că terapeuții și prietenii apropiați de la care a primit sprijin în timpul acestui proces au avut un impact mare asupra lui. Unii oameni vin în viața ta doar pentru a te salva. Când i-am întâlnit, am început din nou să respir. Îți datorez o recunoștință infinită, a spus el, exprimându-și recunoștința față de oamenii care l-au susținut. După aceste declarații ale lui Halil Ibrahim, rețelele de socializare s-au ridicat la propriu, fanii au arătat un mare sprijin pentru mărturisirea sinceră a lui Halil Ibrahim și au exprimat cât de mult îl prețuiesc. Mesaje precum "Suntem mereu cu tine, Halil Ibrahim" și "Poziția ta fermă a devenit sursa noastră de inspirație" au fost răspândite rapid pe rețelele de socializare de fanii actorului. Mai ales faptul că Halil Ibrahim a împărtășit singurătatea pe care a simțit-o în momentele sale dificile a fost primit cu empatie de mulți oameni. Fanii au susținut că confesiunile lui aruncă lumină nu numai asupra propriei vieți, ci și asupra altor persoane care trec prin momente dificile. Sinceritatea lui Halil Ibrahim față de fanii săi și-a extins și mai mult baza de fani și a devenit mai iubit după această mărturisire. Halil Ibrahim a declarat că s-a regăsit după această perioadă dificilă și a făcut declarații pline de speranță despre viitor. Fiecare întuneric are dimineața lui. De asemenea, am încercat din greu să văd în acea dimineață și, în sfârșit, am văzut din nou soarele. Mă simt mult mai puternică acum, a spus ea, explicând cum și-a revenit după ce a trecut prin acest proces. Halil Ibrahim a dat vestea bună că se va concentra atât pe cariera sa de actor, cât și pe cariera muzicală în perioada următoare și că se pregătește să revină la fani cu proiecte foarte bune. "Viața m-a învățat cât de puternic sunt. Acum vreau să reflect această putere în arta mea, a spus Halil Ibrahim, adăugând că lucrează la proiecte care își vor entuziasma fanii. El a adăugat, de asemenea, că a vrut să-și colecteze experiențele din timpul acestui proces într-o carte și că a plănuit să împărtășească acele experiențe cu oamenii. Poate că ceea ce am experimentat va da speranță altora. De aceea am decis să împărtășesc această poveste, a spus el, exprimându-și dorința de a le spune oamenilor despre greutățile pe care le-a trăit. Aceste declarații ale lui Halil Ibrahim au dezvăluit încă o dată ce caracter puternic este. El a dezvăluit persoana reală din spatele faimei și succesului și a subliniat importanța de a fi puternic în fiecare moment al vieții. Această perioadă dificilă prin care a trecut Halil Ibrahim pune în lumină dificultățile cu care se confruntă nu numai el, ci mulți oameni în viață. Aceste mărturisiri sincere au avut un impact profund asupra fanilor săi și asupra lumii mass media. Acum, Halil Ibrahim lasă în urmă toate aceste dificultăți și deschide o nouă pagină în viața sa. Halil, împăcat cu el însuși, mai puternic și plin de speranță, își continuă drumul alături de fanii săi. Pascali